Vă salut și în 2025 bun. Am stat ceva timp să mă gândesc dacă să fac acest video sau nu, pentru că el e destul de negativ. 2024 a fost cel mai prost an al meu din punct de vedere emoțional, familial. Foarte bun însă profesional, pe direcțiile, pe domeniile în care eu am intrat. Și într-un fel, dacă va continua, dacă sunt sănătos și nu mi se va întâmpla ceva pe această direcție, eu sunt mulțumit. Cu toate că viața mea e încet așa și treptat distrusă, pentru că am intrat în niște hățișuri despre societatea asta în care nu prea văd cum ar ieși bine pentru mine. Din păcate. Am văzut că societatea noastră, așa numită falsă democrație, peste tot în lumea asta fals, e de fapt controlată de o mână de dezinformatori și sabotori, în așa fel încât deciziile luate de oligarhi să credem că sunt ale noastre. Ne manipulează, ne dezinformează în cele mai intime colțuri ale minții noastre și credem că ceea ce ei decid pentru noi sunt decizii luate de noi. Democrația e o contradicție în sine. Nici măcar pe timpul Spartei și Atena antice nu a fost democrație. În Atena erau 25.000 de oameni și votau în piața publică, în Acropole, acolo unde sunt celebrele temple, Partenonul și Erecteonul și Propileele. Nu intrau mai mult de 5, 6, 7, până în 10.000. Femeile nu votau, că ele nu făceau parte din popor. Sau cei care erau proscriși nu votau, nu erau parte din popor. Sclavii nu votau, ei nu fac parte din popor. Și aia a fost cea mai curată democrație, ce astăzi e o oligarhie. Și de la minciuna asta am ajuns la minciunile și dezinformările și manipulările care există peste tot în lume, în lumea asta civilizată și care ne-a păcălit. În 2024 am reușit să aflu detalii și mai mari față de invazia din decembrie 89, care a dus la 1166 de morți. Din nimic, pentru a întări o minciună. Trăim într-o societate bazată pe minciună și pe excrocherie, în care oameni care cresc în onoare, în adevăr și în cinste nu au loc, din păcate. Cel mai dureros pentru mine a fost faptul că mi-am dat seama că familia mea a fost distrusă sistematic, începând de acum aproape 20 de ani, de când am făcut o acțiune artistică la momentul ăla, că nu i-am înțeles reverberațiile politice și informaționale. Timp de 5 ani, un cuplu, așa cum eu nu am mai văzut în anturajul meu, a fost sistematic atacat cu diversiuni, precum cele din 1989 sau cele care se tot fac de atunci încoace în dictatura capitalistă. Și ăsta a fost absolut dureros. 5 ani am rezistat la aceste atacuri constante. Încet, încet s-a erodat relația noastră, căsătoria mea. Dar până la urmă a cedat, după ce numele meu n-a mai fost primit
într-o companie de graphic design și nu am mai avut job pentru un an de zile. Asta înseamnă proscrierea. Asta pățim noi, dizidenții politici. Cam de pe vremea aia. Da, suntem încet trași înapoi și marginalizați de această societate excrococratică. Asta e partea rea, din păcate. Mai multe detalii despre ce s-a întâmplat cu viața mea puteți vedea în secțiunea Poliția politică experimentată pe mine în dictatura capitalistă, pe care am publicat-o în cartea mea Decembrie 1989, sub lupa trilogiei istoriei, care se găsește online. Ca părți bune acum, îmi doresc în 2025 să contribui la studiile de pedagogie. Suntem câțiva pedagogi care se gândesc să revoluționeze acest domeniu, în principal în flexibilizarea orelor ca timp și ca informații oferite copiilor, adaptarea mai mult pe copii, în așa fel încât să nu se mai simtă închiși ca la închisoare în școli, deci mai multă libertate pentru ei, de asemenea extinderea cursurilor și către adulți, în așa fel încât ei să aibă măcar pentru început o direcție de la un profesionist al domeniului, care este profesorul, și alte lucruri. După aceea îmi doresc un alt sistem politic la care lucrez deja de 20 de ani, aș putea spune, și care se va materializa în cartea pe care o scriu pe platforma Baldovin Concept, Manifestul Societății Automatiste. După aceea îmi doresc să am o contribuție la întărirea cuplurilor în țara asta și la creșterea natalității ce decurge din așa ceva, și pentru asta am făcut un canal nou care se cheamă Baldovin Psi, unde principala direcție, pe lângă altele, este cea de consiliere a cuplurilor. Și nu în ultimul rând, am făcut un alt canal, Sus Moralul Românesc, pe care iarăși vreau să-l dezvolt și se referă la un naționalism de reparație, nu ultranaționalism de tip Vadim Tudor, nu naționalism de tip Dan Puric. Primul vrea sau tinde către războaie sau conflicte cu vecinii, celălalt tinde să creadă că poporul român ar fi bunicul pământului. Nu, vreau un naționalism de reparație, adică unul care să nu ne discrimineze în Europa, că suntem discriminați noi ca oameni simpli. Deci, dacă vă interesează domeniul psihoterapiei, psihopatologiei și tot ce ține de psi, puteți să vă abonați la acel canal pe care l-am făcut pe majoritatea platformelor de socializare media. Și dacă vă interesează mai mult politica, materialele pe care le-am publicat în general pe Gabriel Baldovin, iată că de anul ăsta deja le separ în canale separate și tot ce ține de Gabriel Baldovin va rămâne cu arte, cu politică, metapolitică, politologie generală, sociologie, da, și alte lucruri, dar nu politică din asta simplă. Încă o dată vă doresc un 2025 bun și sper să ajungem cât mai mulți cei care să corectăm istoria națională și să ne salvăm acest neam. La revedere!